Sfânta întâia muceniță Tecla, cea întocmai cu apostolii. Când Sfinții Apostol Pavel și Varnava propovăduiau Evanghelia lumii, au mers și în Iconiu și petreceau la Onisifor, pe care Pavel îl pomenește în a doua scrisoare către Timotei zicând: Să dea Domnul milă casei lui Onisifor, că de multe ori m-a odihnit și de lanțurile mele nu s-a rușinat. Atunci mulți, ascultând învățătura lor și văzând semnele și minunile care se făceau cu dânsii, au crezut în Domnul nostru Iisus Hristos. Și în casa lui Onisifor găzduind, ei adeseori intrau în sinagogă și grăiau cu îndrăzneală cuvântul lui Dumnezeu, aducând pe popoare la calea cea mântuitoare și la credința în Iisus Hristos. De acest lucru se scrie în Faptele Apostolilor. Și în Iconiu au intrat ei, ca de obicei, în sinagoga iudeilor și astfel au vorbit încât o mare mulțime de iudei și de elini au crezut. Deci multă vreme au stat acolo, grăind cu îndrăzneală în Domnul, care dădea mărturie pentru cuvântul harului său, făcând semne și minuni prin mâinile lor. În acea vreme era acolo o fecioară frumoasă de 18 ani, care se numea Tecla, fiica unei femei de neam mare și slăvit pe nume Teoclia, și logodită cu un tânăr din cei mai dintâi ai cetății, anume Famir, bogat și frumos. Acesta, văzând minunile ce se făceau de apostoli, ședeau cu alții la vorba lor în casa lui Onisifor, la fereastră și, ascultând, lua aminte la cele grăite de dânsii. Și a căzut sămânța cuvântului lui Dumnezeu pe pământ bun și cu lucrarea Sfântului Duh s-a înrădăcinat adânc în inima ei și a răsărit. Pentru aceasta a crezut în Fiul lui Dumnezeu și l-a iubit pe el și s-a lipit de dânsul cu tot sufletul. Iar Pavel, povățuindu-se de Dumnezeu, a întins cuvânt pentru feciorie și curăție, spunând că fecioria care își păzește fecioria pentru dragostea lui Hristos are parte cu îngerii și este mireasa lui Hristos, iar Hristos îi este mire și o duce pe ea în cămara cea cerească. Grăind Pavel mult de aceasta, a deșteptat pe Tecla spre păzirea fecioriei ei, pentru că a pus Tecla în inima sa ca din acel ceas să-și lase logodnicul ei și toate dulcețile lumii acesteia și să slujească lui Hristos în curăție feciorească până la sfârșitul vieții ei. Așa înțeleapta fecioară, prin curăția sa, s-a făcut mireasă cerescului mire Hristos și s-a însoțit cu el prin o sârdnică dragoste cu care s-a aprins înăuntru cu foc de la serafimi și prin dorirea nestricăciosului său mire s-a topit ca ceara, încât s-au împlinit într-o dânsa cuvintele prorocului împărat David: Făcutu-s inima mea ca ceara ce se topește în mijlocul pântecelui meu. Și a așezut lângă Pavel, ascultând cuvântul lui 3 zile și 3 nopți, ca și cum se uitase pe sine, pentru că nu s-a dus nici la mâncare, nici la băutură, nici la odihnă, ci a stăruit ca și oarecând Maria, care ședea lângă picioarele lui Isus, întemeindu-și toată mintea în Dumnezeu. Cu singur cuvântul lui se hrănea, cum spune Mântuitorul: nu numai cu pâine va trăi omul, ci cu tot cuvântul care iese din gura lui Dumnezeu. Iar Teoclia, înștiințându-se de fiica sa Tecla, că a crezut în Hristos și se îndeletnicește la auzirea cuvântului lui Dumnezeu, mergând cu mânie, a luat-o cu sila de la acea adunare folositoare de suflet, iar pe Sfinții Apostoli propovăduitori i-a ocărât și, defăimându-i, trăgea cu deasila pe fiica sa, pe mielușeaua lui Hristos, de la turma lui cea aleasă. Apoi, chemând pe Famir, logodnicul ei, i-a zis: De ce nu te îngrijești de mireasa ta? Că iată s-a sălbăticit și s-a amăgit de străinii aceia fermecători, care cu felurite cuvinte înșeală pe oamenii nebuni, că, șezând lângă dânsii de 3 zile, și-a uitat de casa ei. Atunci Famir a început a o momi pe ea cu cuvinte bune, vorbind către dânsa cu dragoste. Iar ea își întorcea fața de la dânsul și nu voia să vorbească cu el, nici să se uite la dânsul, pentru că purta în inima sa pe alt mire, mai frumos cu podoaba decât fiii omenești. Spre acesta, privind cu ochii cei sufletești, în minte vorbea cu dânsul, iar acel logodnic stricăcios și vremelnic al ei s-a urât de săvârșit de ea și plângea, văzându-se pe sine lepădat și neiubit de Tecla. Atunci mama ei, mâniindu-se, a apucat-o și a început a o bate, trăgând-o de împletiturile părului și cu picioarele călcând-o. Apoi a încuiat-o în cămară și o chinuia cu foamea, însă plecându-se spre dragoste și biruindu-se de căldura cea de maică, a început să plângă pentru dânsa. Apoi, îmbrățișând-o și sărutând-o, o ruga pe ea cu lacrimi să nu se depărteze de logodnicul ei cel frumos, bogat și de neam bun și de toți cinstit. Apoi a pus-o pe ea la masă împreună cu logodnicul, iar ea ședea, întorcându-se dinspre dânsul, și tăcea căutând în jos, negustând nimic, ci numai suspinând din adâncul inimii spre mirele ceresc. Iar când Famir a voit cu sila să o cuprindă și să o sărute, ea l-a scuipat în ochi, s-a smucit din mâinile lui și a zburat ca o pasăre din cursă. Atunci maica, iarăși schimbându-se în mânioasă, a început a o bate, iar Famir, mâhnindu-se, s-a dus la mai marele, jelindu-se asupra lui Pavel și i-a zis: Un străin a intrat în cetate vrăjind și amețând pe oameni.
și abătându-i de la cinstirea zeilor, urmând oarecărui Hristos pe care evreii l-au răstignit. Acela a amețit și pe o fecioară, Tecla, care, fiind logodită cu mine, mai întâi foarte mă iubea, iar acum nici nu vrea să se mai uite la mine, ci se îngrețoșează de mine, ca de un lepros și fuge de mine ca de o fiară. Așa a întors-o vrăjitorul acela de la dragostea mea și nu știu ce a făcut ei. Mai marele, chemând pe Pavel, l-a întrebat pe el de unde este și ce face aici în cetate. El, după obicei, deschizând apostoleasca sa gură, a grăit cuvântul lui Dumnezeu, propovăduind numele lui Iisus Hristos. Deci, mutând mai marele în altă vreme judecata, a poruncit ca, alegând pe Pavel, să-l bage în temniță până ce va avea vreme să-l cerceteze pe el mai cu din adinsul. Iar Tecla, auzind că a pus în temniță pe Pavel pentru dânsa, s-a sculat noaptea și, ieșind în taină din casă, a alergat la temniță, unde, aflând pe străjeri păzind ușa temniței, a scos de la sine gherdanul și un ban de aur și le-a dat temnicerului ca să-i deschidă ușa și să-i dea voie să meargă la Pavel. De acest lucru pomenește Sfântul Ioan Gură de Aur zicând: ascultă pentru Sfânta Tecla. Aceea, ca să vadă pe Pavel, aurul său l-a dat străjerului temniței, iar tu niciun ban nu vrei să dai ca să vezi pe Hristos. Și-a făcut temnicerul după cererea ei și a adus-o la Sfântul Pavel pentru că s-a bucurat de acel scump gherdan și de moneda de aur. Și căzând ea înaintea lui Pavel cu lacrimi de bucurie, a sărutat legăturile legatului lui Hristos. Iar Pavel, văzând-o, s-a spăimântat și înștiințându-se de la dânsa de toate cele ce a pătimit pentru curăție de la mama sa și de la logodnicul ei, s-a bucurat foarte tare de bărbăția tinerei fecioare și a sărutat capul, binecuvântându-o și lăudându-i credința și fecioreasca ei curăție, numind-o pe dânsa mireasa lui Hristos și întâia fiica sa, pe care prin bunăvestire a născut-o. Deci, șezând Tecla cu Pavel, ca fiica cu tatăl în temniță, ascultea părinteasca lui învățătură și pecetuia cuvintele lui în inima ei ca pe o comoară de mult preț. Iar el o învăța pe ea din destul credința cea în Hristos Domnul, dragostea cea dumnezeiască și paza curatei feciorii. Acolo mai desăvârșit a învățat-o, a întărit-o și a făcut-o mireasă Fiului lui Dumnezeu, precum scrie de aceasta Sfântul Grigorie de Nisa zicând: acest fel de mir, împreună cu crinul cel alb al curăției, Pavel a turnat din gura sa oarecând în urechile Sfinte Fecioare, adică Tecla era aceasta care, cu picăturile ce ies din crinii inimii, pe omul cel din afară l-a omorât și toate gândurile cele deșarte și poftele le-a stins. Asemenea și Sfântul Epifanie scrie: a aflat pe Sfântul Pavel Tecla, iar ea avea un logodnic frumos, mai de frunte în cetate, prea bogat, prea cinstit și luminos, de la cărui logodire Pavel a întors-o și s-a lepădat acea Sfântă Fecioare de toate bunătățile pământești ca să câștige pe cele cerești. Și fiind căutată Tecla în casa Teocliei, nu a fost găsită și s-a făcut țipăt, plângere și strigare și căutând mult, mama se tânguia pentru fiică, famiri pentru logodnică, iar slugile pentru stăpâna lor. Și-au alergat slugile în toate părțile, căutând-o și întrebând pe ulițe și prin case, dar nu au aflat-o nicăieri. Mai pe urmă s-au înștiințat că este în temniță și, alergând, au aflat-o pe ea șezând lângă Pavel, fiind legată de dumnezeiasca dragoste a cuvintelor lui și, luând-o pe ea, au scos-o afară. Apoi înștiințară de aceasta pe mai marile cetății. Acesta, șezând la judecată, a chemat pe Pavel din temniță și, văzându-l poporul adus, strigară către mai marele: judecătorule, omul acesta este fermecător, pierde-l pe el. Mai ales famili stăruia ca Pavel să fie pierdut, jelindu-se asupra lui că a întors de la dânsul pe logodnica sa. Deci chemară și pe Tecla, către care a zis mai marele: de ce te îngrețoșezi de logodnicul tău cel atât de frumos și de bun neam? Pentru ce nu te însoțești cu dânsul? Iar ea privea către Pavel și nimic nu răspundea, ca o mielușea fără de glas lângă cela ce o tunde. Atunci mama, schimbându-și obișnuința sa de maică și uitându-și fireasca dragoste către fiica sa, a răgnit către judecătorul ca o leoaică cumplită sau ca o ursoaică mânioasă zicând: arde pe această rea roabă, că vrednică este de o așa moarte. Aceasta nu este fiica mea, că nu mă ascultă pe mine maica ei. Arde-o pe aceasta ca să fie pildă altora, ca văzând toate fecioarele cele ce sunt în această cetate, să se teamă și să nu îndrăznească a nu asculta pe mamele lor și a li se împotrivi precum aceasta a mea, prea înrăutățită și într-adevăr nesupusă copilă. Nu este aceasta fiica mea, nici născută de mine, ci ramură uscadă și blestemată o drazlă. Deci arde-o pe aceasta. Și stăruia mama ca să se ardă fiica ei, iar Famir silea pe judecător ca să-l piardă pe Pavel. Deci judecătorul, cercetând mult pe Pavel, s-a încredințat că nu are vreo vină mai mare decât că propovăduia pe Hristos și nu l-au sândit la moarte pe el, ci, bătându-l, a poruncit să-l arunce afară din cetate ca să nu sfătuiască și pe alte fecioare la păzirea fecioriei. Și izgoniră pe Pavel și pe Varnava, precum și pe Onisifor și pe fiii lui.
Dar și însuși Pavel se sârguia să iasă din cetate, nu numai pentru că era izgonit de boier, de Famir și de Teoclia pentru Tecla, ci pentru că poporul, îmbulzindu-se, vrea să-l ucidă pentru cuvântul lui Dumnezeu și pentru mărturisirea lui Iisus Hristos. De acest lucru amintește Sfântul Luca în Faptele Apostolilor, zicând: necredincioșii iudei au ridicat și au umplut de răutate sufletele neamurilor asupra fraților. Și se împărți în două mulțimea cetății. Unii adică erau cu iudeii, iar alții cu apostolii. Și făcându-se pornirea neamurilor și a iudeilor cu mai marilor, ca să-i ocărească și să-i ucidă cu pietre, apostolii, înștiințându-se, au fugit în cetățile Licaoniei, în Listra și în Derbe, iar de acolo în Antiohia. Însă la început s-au ascuns câteva zile nu prea departe de cetatea Iconiei, într-un mormânt lângă calea care merge la Dafne, vrând să știe despre Tecla ce se va întâmpla cu dânsa. Și postind ei, se rugau pentru dânsa cu tot din adinsul să o întărească pe ea Domnul și să facă minunată spre dânsa mila sa, precum s-a și făcut. De aceea, mult a silit-o pe ea mai marele cetății ca să se întoarcă cu dragostea ei cea dintâi către logodnicul ei, dar neajungând la niciun sfârșit mulțumitor, în cele din urmă au sândit-o pe Tecla la ardere, după pofta mamei ei. Și mulțime multă de lemne uscate, fân și vreascuri, punându-le într-o grămadă mare, au luat slujitorii pe sfânta ca să o ridice deasupra stogului aceluia. Iar ea, nemai așteptând să o ducă ei, singură de grabă a mers la acea grămadă de fân, de lemne și de vreascuri. Și, făcând semnul crucii peste acea mare grămadă, s-a suit și stătea deasupra, gata fiind să ardă nu atât de focul cel materialnic, pe cât de văpaia dumnezeiește iubiri. Stând ea acolo, deasupra, privea spre mulțimea de lume adunată și a văzut pe Domnul în chipul lui Pavel, stând și poruncindu-i ei să îndrăznească. De aici Sfântul Ciprian alcătuiește o rugăciune ca aceasta către Dumnezeu zicând: să stai înaintea noastră, precum ai stat de față în legăturul lui Pavel și în foc Teclei. Iar dacă au pus focul de jos și au aprins togul împrejur, văpaia a împrezurat-o pe ea și se înălța foarte sus. Atunci îndată a venit un nor plin de apă și s-a vărsat ploaie cu grindină mare și a stins tot focul. Iar mai marele și tot poporul au fugit la casele lor de vărsarea ploii și de grosimea grindinei celei mari, iar Tecla a ieșit nevătămată că nu s-a atins de dânsa focul. După aceea nu s-a mai dus la casa mamei sale, nici a zăbovit în Iconiu, ci s-a dus din cetate ca să caute pe duhovnicescul său părinte Pavel. În cale a întâmpinat pe un tânăr dintre ucenicii lui Pavel, din casa lui Onisifor, mergând la cetate să cumpere pâine, pe care văzându-l l-a cunoscut și l-a întrebat: unde se află acum Pavel, apostolul lui Iisus Hristos? Iar el a dus-o pe ea la mormântul în care Pavel cu ceilalți se ascunseseră și, în post răbdând, se ruga lui Dumnezeu pentru dânsa. Văzând-o toți pe Tecla vie și sănătoasă, s-au bucurat cu bucurie foarte mare și, ridicându-și ochii și mâinile lor spre cer, au mulțumit lui Dumnezeu, celui ce a păzit întreagă pe roaba sa, și, punând înainte pâine, se întăriră. De acolo, sculându-se Pavel cu Varnava, au mers prin Listra și prin Derbe, binevestind Evanghelia și tămăduind pe cei neputincioși. Și le-a urmat lor și Tecla până la Antiohia. Intrând în cetate, s-a întâmplat ca un oarecare Alexandru mai mare în cetatea aceea, văzând pe Sfânta Fecioară Tecla și de frumusețile ei cele mari mirându-se, s-a rănit asupra ei cu poftă neiertată, că, fiind tânăr și cu destulare în desfătări petrecând, se tevălea în necurății, precum era obiceiul păgânilor. La început, părându-i se că ar fi femeia lui Pavel, mai întâi pe Pavel cu mult aur îl silea să nu-l oprească pe el de la dorința lui. Apoi, înștiințându-se că nu-i femeie, ci fecioară nemăritată, mai mult s-a aprins de ea și voia ca să-și o ia lui de femeie pentru cele prea mari frumusețe ale ei. Deci a început a momi pe Sfânta Tecla cu cuvinte spre dragostea sa, dar ea fugea de dânsul ca de un leu ce răgnește și căuta să înghită podoabea ei cea sufletească. Iar el, cu toate chipurile, se îngrijea de dânsa, vrând să o vâneze. Tot acesta, odinioară, întâmpinând pe Sfânta în cale, mergând între oameni mulți și neputând să mai rabde focul de desfrânare care ardea în lăuntrul inimii lui, a lepădat rușinea și, cu sila prinzând-o, s-a apucat de grumajii ei, iar ea striga cât putea plângând și zicând: nu mă sili pe mine, roaba lui Dumnezeu, de logodnic m-am lepădat și oare cu tine m-aș învoi? Acestea zicându-le, se smucea tare din mâinile lui și a rupt hainele de pe dânsul și de rușine mare l-a umplut pe el. Mâniindu-se Alexandru, încă și știind că este creștină, a dus-o la judecată la mai marele. Apoi, întrebând-o de ce se îngrețoșează de nuntă, ea a răspuns: eu am pe mirele meu Hristos, Fiul lui Dumnezeu, cu care m-am însoțit prin nunta cea duhovnicească. Deci o silea pe ea mai marele ca să se lebede de Hristos și să fie femeia unui bărbat. Iar ea, nevrând a se supune, a osândit-o să fie dată pradă fiarelor pentru aceste două pricini: pentru buna credință și pentru curăție, căci o întrebau păgânii: de ce crezi în Hristos și pentru ce te lepezi de nuntă, fiind ea tânără și frumoasă?
însă mai înainte de a fi dată pradă la fiare, că era amânată pentru a doua zi priveliștea aceea, a luat-o pe ea spre pază în acea noapte, în casa sa oarecare femeie, anume Trifena, a cărei fiică, Falconila, murise nu de mult, mai înainte de acea vreme. Acea Trifena era de neam împărătesc, foarte cinstită și a crezut în Hristos după aceea. Pe ea o pomenește apostolul, scriind către romani. Închinați-vă, zice, Trifenei și Trifosei. Pe aceste două femei le pomenește martirologiul latin în 10 zile ale lui noiembrie astfel. În iconiul Licaoniei sunt sfintele femei Trifena și Trifosia, care au sporit mult în creștinească învățătură prin propovăduirea Sfântului Pavel și pilda Sfintei Tecla. Deci Trifena, luând la sine pe Tecla, a petrecut cu dânsa toată noaptea aceea în duhovnicească vorbă. Iar a doua zi s-a adunat mulțimea poporului care voia să vadă priveliștea și a venit mai marele cu toți fruntașii cetății și au scos pe Sfânta Tecla ca pe o melușea la junghiere și a stat la locul ei unde era să fie mâncată de fiare. Iar când au dat drumul fiarelor spre dânsa, toate umblau împrejurul ei și nici una nu s-a atins de dânsa, pentru că a încuiat Dumnezeu gurile fiarelor, precum oarecând celor din groapa lui Danil. Și toți cei ce se adunaseră la priveliștea aceea se mirau de această străină vedere, că fiarele schimbaseră iuțimea lor în blândețe de oi. Atunci unii din mulțime proslăveau pe Dumnezeul cel propovăduit de Tecla, iar alții huleau zicând, are farmece în hainele ei și pentru aceea nu se atinge de dânsa fiarele. Aceleași ziceau și mai mari cu fruntașii cetății, că este fermecătoare și că a fermecat pe fiare ca să nu o vateme pe ea. Apoi crezură de cuvință că a doua zi s-o dea pe ea la mai multe și la mai flămând de fiare și o trimiseră iar la cinstita Trifena, care, primind pe Tecla sănătoasă de la priveliște, se bucura foarte căci fiica ei ce murise îi se arătase ei în vedenie zicându-i, să ai pe Tecla în locul meu și să o rogi pe ea să se roage pentru mine la adevăratul Dumnezeu ca să fiu mutată de aici la locul drepților. Pentru aceea Trifena a iubit foarte mult pe Sfânta Tecla ca pe o fiica sa și cu toată inima s-a lipit de dânsa, văzând-o pe ea că este roaba lui Dumnezeu, și a rugat-o pe ea să mijlocească pentru mântuirea fiicei ei celei moarte, Falconila. Iar Sfânta Tecla a început cu din adinsul a se ruga cu lacrimi către înduratul Dumnezeu. Și atât de mult au putut sfintele ei rugăciuni, încât Falconila s-a mântuit după moarte. Despre acest lucru mărturisește Sfântul Ioan Damaschin, zicând așa, deci au doar pe Falconila nu a mântuit-o întâia muceniță după moarte, dar vei zice poate că aceasta s-a petrecut după vrednicie, căci fiind întâia muceniță, se cădea să-i se asculte rugăciunea. Însă eu la aceasta zic, bine, era întâia muceniță, dar gândește-te pentru cine era rugăciunea, nu pentru o păgână și slujitoare de idoli și cu totul nesfițită și străină de Domnul. Același Damaschin ne dă aceeași mărturie și a doua oară, când istorisește pentru Traian împăratul, cel mântuit după moarte prin rugăciunile Sfântului Grigorie Dialogul, adăugând la povestirea aceea și ceva de Falconila, zicând așa, aceasta zic și de Falconila, ce s-a zis mai sus, că ea nici de o răutate alta n-a fost vinovată, iar acesta, adică Traian, a rânduit la mulți mucenici amară moarte. Minunate ești, stăpâne, și minunate sunt lucrurile tale, și pe a ta negrăită milostivire o slăvim. După această vrednică de credință mărturia Sfântului Ioan Damaschin, ni se încredințează că Falconila s-a mântuit după moarte prin rugăciunile sfinte cele dintâi mucenițe Tecla. Deci petrecând Tecla în casa Trifenei, până a doua zi, a poruncit tiranul să nu dea mâncare fiarelor, ca fiind flămânde, mai degrabă să se pornească a spâșia pe Tecla. Și fiind ziua a treia, aduseră pe Sfânta Tecla la priveliște ca să fie dată spre mâncare fiarelor. În urma ei mergeau și Trifena, plângând că fecioara cea frumoasă și sfântă, fiind nevinovată, se dă la moarte. Deci, punând-o pe ea la locul cel de priveliște, a poruncit acel fără de rușine boier să dezbrace pe Sfânta zicând, poate în hainele ei vor fi farmece pentru care nu o mănâncă fiarele. Dezbrăcați pe fermăcătoarea aceasta și vom vedea de va rămâne întreagă. Și așa stătea Sfânta Fecioară în priveliștea tot poporul goală, avându-și acoperământ numai singură rușinea și grăind ca David. Rușinea feței mele m-a acoperit. Și dând drumul asupra ei fiarelor celor frămânde și întărâtate, lei și urși, acestea, ieșind din închisurile lor și văzând pe fecioară stând goală, își plecau capetele la pământ și cu ochii căutau în jos, ca și cum le era rușine de goliciunea cea feciorească și își întorceau fețele de la dânsa. Și era o minunată priveliște. Fiarele cunoșteau rușinea și își întorceau ochii lor de la goliciunea feciorească, iar oamenii cu ochii nerușinați priveau la ea. Astfel, fiara necuvântătoare era mustrătoare și judecătoare oamenilor în priveliștea aceea. Ca acelea, din fire fiind fiare, obiceiul omului curat l-au privit în sine, iar oamenii, înțelegători fiind, în orbiciunile cele de fiare s-au schimbat. Însă ce au sporit? Nimic, pentru că, vrând ca prin golirea cea de priveliște să ne cinstească pe înțeleapta fecioară, cinste i-au adăugat.
Sfântul Ioan Gură de Aur, pomenind de bine despre dezgolirea celor două fețe, a femeii lui Putifar în cămară și a Teclei în adunarea tot poporul, zice: ce a folosit pe femeia egipteancă cea pătimașă că s-a dezgolit în cămară? Și ce a vătămat-o pe întâia muciniță Tecla că în priveliște a fost dezgolită? Pentru că Tecla n-a greșit fiind dezgolită, precum a greșit aceea egipteancă. Nici de necinste nu s-a umplut, ci s-a încununat. Și goliciunea acesteia în priveliște s-a încununat, iar aceea în cămara cea încuiată s-a rușinat. Deci, stând Sfânta Tecla așa în priveliște, una din leoaice venind, s-a sculat înaintea ei și îi lingea picioarele, ca și cum ar da cinste curăției cele feciorești. De acest lucru pomenește Sfântul Ambrozie zicând: puteai să vezi fiara zăcând jos și picioarele sfinte lingând și cu mare glas mărturisind că pe sfântul trup fecioresc nu poate să-l vatăme. Se închina fiara, acelea ce îi se dăduse ei spre mâncare, și firescul său nărav uitându-și, se îmbrăca în obiceiul pe care oamenii l-au pierdut. Văzând poporul că fiarele nu vatămă cu nimic pe sfânta, au strigat cu glas mare: mare este Dumnezeul pe care îl propovăduiește Tecla! Iar chinuitorul n-a cunoscut puterea lui Dumnezeu și a gândit alt lucru spre pierderea Sfintei Tecla. A săpat o groapă și cu felurite și vin umplând-o, a aruncat-o nea pe sfânta. Dar cel ce a încuiat oarecând gurile leilor, acelea limbile cele otrăvite ale șerpilor le-a tâmpit, furia lor a îmblânzit-o și o travă lor a pierdut-o. Și a ieșit sfânta de acolo nevătămată, toți minunându-se și spăimântându-se de această străină vedere. Apoi, nepricepându-se chinuitorul ce să facă mai mult, a gândit una ca aceasta, cea mai de pe urmă muncă. Aducând doi junci puternici, a poruncit să o lege pe Tecla cu un picior de unul și cu un picior de altul și cu bolduri înfierbântate să împungă pe junci, ca fugind să o rupă în două. Dar și aceasta făcând-o, sfânta s-a aflat întreagă, căci atunci când o legară pe ea cu frânghii tari de juncii aceea și cu înfocate fiare începură a îmboldi, îndată funile ca niște fire de păianjen s-au rupt, iar juncii au fugit și sfânta a rămas pe loc, neavând nicio vătămare. Atunci mai marele, mirându-se de cele ce se făceau, a început a cunoaște dumnezeiască putere care era cu fecioara aceasta. Și chemând pe Tecla, i-a zis ei: cine ești tu și ce fel de putere este cu tine, că nimeni nu poate să te vatămă pe tine? Iar ea nimic nu răspundea decât numai aceasta: sunt roaba Dumnezeului celui viu. Și temându-se nealegiuitul de Dumnezeul cel ce păzea de toată vătămarea pe Tecla, a poruncit să o îmbrace în haine de cinste și i-a dat drumul, dându-i o hotărâre ca aceasta: pe Tecla, roaba lui Dumnezeu, o las lobodă. Și a mers Tecla în casa Trifeniei și s-a făcut bucurie mare în casa aceea pentru eliberarea Teclei, care, petrecând câteva vreme la Trifena, a propovăduit cuvântul lui Dumnezeu și pe mulți a învățat acolo să creadă în Hristos. Apoi a dorit să vadă pe Pavel, părintele și învățătorul ei, și, aflându-l, voia să-i urmeze lui. Iar el a oprit-o pe ea zicând: nimeni nu merge la război cu mireasa. Și luând binecuvântare de la apostol, s-a dus în Seleucia și s-a sălășluit la un loc pustiu, în oarecare munte aproape de Seleucia, și acolo viețuia în post, în rugăciune și în dumnezeiasca gândire și făcea minuni multe, tămăduind toate bolile, pentru că, înștiințându-se despre dânsa mulțimea credincioșilor, veneau acolo aducându-și neputincioșilor pe care ea îi tămăduia. Apoi s-a întâmplat oarecând în acel loc unde petrecea Sfânta, că mergând pe acolo un jertfitor păgânesc din Seleucia călare pe cal și văzând-o pe Sfânta Tecla, adunându-și verdețul de hrană și văzând-o pe ea foarte frumoasă la față, a poftit-o pe ea cu gând necurat și lovindu-și calul s-a repezit spre dânsa, vrând să-și săvârșească pofta lui, iar Sfânta, cu puterea lui Dumnezeu întărindu-se, l-a apucat pe el și l-a trântit la pământ și atât de tare l-a izbit de pământ, încât 3 zile a zăcut mut și nemișcat. Iar oamenii care treceau pe calea aceea, văzând pe jertfitorul acela că zăcea ca un mort, nu se pricepeau ce i s-a întâmplat. Apoi a treia zi s-a făcut știre de aceasta și în cetate, de unde mulțime de oameni au mers la dânsul, vrând să vadă ce i s-a întâmplat și să le ia la casa lui. Dar el, abia venindu-și în sine și ca din somn deșteptându-se, a stat pe picioarele sale și a zis: pe o zeiță oarecare am văzut și de la ce am pătimit primejdea aceasta? Și abia a putut să meargă la casa sa, fiind bolnav de lovirea aceea. Apoi, chemând un zugrav, i-a poruncit lui să închipuiască pe o scândurică pe fecioara aceea ce era ca de 18 ani, iar când zugravul a început a o închipui după rânduiala lui Dumnezeu, a nimerit foarte bine asemănarea Sfintei Tecla și ca pe o vie închipuire a dus-o la jertfitorul care, văzând icoana cea cu totul asemenea Sfintei Tecla, a zis: cu adevărat, o fecioară ca aceasta am văzut eu. Luând icoana, a sărutat-o și îndată de săvârșit s-a însănătoșit și, sculându-se din pat, păzea cu cinste în casa sa acel chip al Sfintei Tecla. După aceasta a crezut în Hristos cu toată casa sa, prin propovăduirea Sfintei Tecla cea întocmai cu apostolii, care, în acel loc petrecând ani îndestulați,
pe mulți a povățuit la calea mântuirii și multora le-a ajutat în nevoi și toate neputințele le-a tămăduit. Apoi doctorii și vrăjitorii care erau în Seleucia, cărora acum meșteșugul era într-un nimic și care sărăciseră lipsindu-se de câștigul de mai înainte, pentru că toți cei cuprinși de orice boală se duceau la Tecla lăsându-i pe ei, s-au mâhnit foarte mult și s-au mâniat asupra tămăduitoare cele bune, Tecla, care fără de plată tămăduia pe cei ce veneau la dânsa. Și fiind porniți de mare zavistie și de mânie, au îndemnat asupra ei pe niște tineri fără de rușine ca să o spurce pe ea cu sila, că-și greau între ea zaviznicii. Fecioara Tecla este curată și pentru aceea este plăcută marii zeițe Artemida, care îi ascultă cererile ei și îi dă putere de tămăduiri neputincioșilor. Iar de va fi spurcată, se va întoarce de la dânsa Artemida și se va lua de la dânsa puterea cea tămăduitoare și se va mări iar meșteșugul nostru doftoricesc. Așa între ei sfătuindu-se, s-au sârguit să găsească pe acei fără de rușine la un lucru ca acela, pe care, îmbătându-i cu vin, i-a rugat să meargă și să spurce pe Tecla și le-au dat lor aul mult și le-au făgăduit să le dea mai mult de ar face Teclei silă, pentru că, fiind nebuni și necredincioși, nu știau că Tecla, nu cu puterea Artemidei, ci cu darul lui Hristos tămăduiește toată neputința și toată boala. Iar tinerii cei fără de rușine, îmbătându-se de vin și spătuindu-se cu doctorii și cu vrăjitorii, au mers la dânsa de grab, aprinși fiind de poftă, plini de spurcate gânduri și de scopul ce rău și, văzându-i Tecla, i-a întrebat: „Ce vreți, fiilor?” Iar ei au început a grăi cuvinte spurcate. Deci, auzind acestea, Sfânta Tecla și cunoscând gândul lor cel rău, a fugit din mâinile lor. Acea care, oarecând de fiare nu se înfricoșase, fugea acum de acei oameni nerușinați, iar ei, ca vânătorii pe oaie, o izgoneau pe dânsa prin pustie. Când erau aproape să o ajungă, ea s-a rugat lui Dumnezeu ca să o izbăvească din mâinile acelor nerușinați. Și îndată un munte de piatră care se afla acolo s-a desfăcut din porunca lui Dumnezeu, primind pe Sfânta înăuntrul său. Astfel i s-a apărat fecioria și mormând cinstitului ei trup s-a arătat acel munte de piatră, pentru că acolo a trăit tot restul vieții și și-a dat sufletul în mâinile Domnului, având de toți anii vieții sale 90. Iar acum petrecem viața cea nesfârșită, mărind pe Dătătorul de viață Hristos Dumnezeu, Cel împreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh mărit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.